Ca somonii l-am dat lui Raimond, friptura i-am dat lui Raimond, din sarmale am mâncat o sarma, Oricum, primul iar fel din îți luau. desertul l-am mâncat așa pe tot, iar la aperitiv, nici nu pot să spun că am gustat, ce, n-am gustat mai greu, doar așa puțin. Aperitivul oricum îți lua ochii, doar că erau multe chestii și vreau să încerci din tot. Da, și încercai din tot, deci nu. Dar nu duceai să le mănânci pe toate până la final. Fără 20. Nu le zicem. Azi nu le zicem. Bună, iubi. Trebuie să speli ăla? Da. Păi și de ce să? Ce, ursule? Ca să mergem să Ce, mâncăm. bă, ursule? Uite, ți-am adus un cadou. N-ai zis tu să te recâștigi? De pe gardul. Scoate-l acum afară, că e tăiat apă. Uite aici. Dar puneți apă de apă mai rece. Ia iubi de aici, numai dacă... Dar stai să spui apă la altă rece. Puneți apă altă. Altă apă, nu mai pot să mai vorbesc? De voi de ce nu mai aveți apă? Vă mai merge ăla? Da, sunt întâlnit casa cu ei care era la noi pe trebuie să spun astea. Nu știu, le pui și eu așez pe ușă, nu știu.